Alright, everyone, hai să traducem următoarele propoziții. I dream about my next holiday. I know, visez despre următoarea mea vacanță. Not quite. A visa uses the preposition la. Visez la următoarea mea vacanță. Next, I hope for a better future. I can do this one. Sper pentru un viitor mai bun. Almost. This verb takes the preposition la as well. Sper la un viitor mai bun. Let's do one more. I congratulate you on your achievement. I got it. Te felicit pe reușită. No, didn't you get it? It's supposed to be la. Te felicit la reușită. Da, it's actually te felicit pentru reușită. Is there anything regular about this language? I swear to God.